nu poți să-ți ierți mama și asta îți blochează business-ul mai mult decât crezi. Dar să știi că nu e pentru că universul te pedepsește, ci pentru că toată energia ta merge în furie, frustrare, nemulțumire, analiză, amintiri. Uite ce mi-a făcut, uite ce îmi face. Și atunci, când ești în probleme, nu poți să vezi decât probleme. Cum să mai vezi oportunități? Cum să ai claritate? Cum să te mai bucuri de ceea ce faci? Că na, sufletul tău e ocupat să lupte. Și atenție, nu zic că nu e dificil. Poate că mama ta chiar a greșit, poate mult, dar vina și responsabilitatea nu sunt același lucru. Poate vina este a ei, dar responsabilitatea pentru viața ta de astăzi este a ta. Pentru că atunci când alegi să cari durerea ani de zile, nu o rănești pe ea, te rănești pe tine. Și să știi că astăzi nu e necesar să o ierți și poate nici măcar să o înțelegi, pentru că n-ai cum în durerea aia. Dar pentru binele tău, alege să nu-ți mai construiești viitorul pe furia trecutului. Vrei să stai cu furia și frustrarea sau vrei să ai succes în business? Alege.